Salutare tuturor! Episodul trecut cu Luca mi s-a stins camera, acum să revenim iar. Haideți! Nu mai da cu perna mie. Azi o să ne jucăm jocul ăla. Cum ne jucăm noi azi? Eu dau lui Luca și mă fute. Să bag de rămâi constipat. Bă, pe bune acum. Bă, gata, nu mai. Să ne jucăm împreună cu Luca. Hai, Luca, dă și tu drumul la filmare odată. Care-i telefoanele tale? Că vreau să ne jucăm împreună Brawl Stars. Te-am pupat în cur. Asta m-a pupat în cur. Acum mă suge de cur. Motherfucker mod? Ce naibii e motherfucker? Poți să dai drumul la filmare. Hai, astăzi o să ne jucăm ceva creepy. Ce naibii e motherfucker mod? What the fuck, bro? Motherfucker mod? What the fuck, motherfucker mod? What the fuck? Un pic o să mă ajute și Luca, sper nu așa Luca, un pic, nu mult. El o să se joace Brawl Stars. Te pune acum să o luăm serios. Motherfucker, mod, ce n-ai? At what park did it happen? Greenwood Central Park. I'm calling from a payphone at another entrance. What was she wearing? She was wearing... Give me a second. She was wearing... Ok, să-mi bag pula în dumneavoastră. Acum skip, că nu vreau să aud cum te caci. Așa, asta e eroarea lui Luca. Aoleu, nu vreau dracu o reclamă. Telefonul ăsta e îndoit de... Naibii, zici că l-a aruncat pe jos. Poți să sufli și tu, te rog. Hai, să audă și abonații. Băi, eu nu vreau! Luca e nebun. Poți să termini? Ia uite, ia uite. Dacă nu terminai, te futeam. Ce trebuie să faci? Știu ce, dai o bășină și alea cad. E așa, Luca? Da. N-au căzut. Bă, ce naba? Ce naba, bă? Ce naba? Ce naba, bă? Nu găsesc nimica. Poker. Am găsit poker. Am găsit poker. Ai găsit poker? Pe bune, am găsit poker. Bă, dar mai deschis și tu odată ușa. Acum Luca se joacă, dacă vrei să știți. Că pe mine mă dă mâinile. Ia uite ce dracu am găsit. Pe mine mă dor mâinile, știți de ce? Am băgat Luca în găurică lui Luca adânc și acum mă doare rău. E așa, Luca? Da. Ți-a plăcut? Da! Mama, am scăpat! Mâine te duci să te împărtășești? Mâine te duci să te împărtășești? Nu! Ce naba? Și acum am un Roblox. Pe Luca. Nu! Aoleu! Nu așa că ți-am băgat mâna adânc, Luca? Bă, pe bune! Și care e surpriza mea pentru asta? Să se fac și eu atât. Bă, vreau să fac... Mardă-mi foc, mardă-mi foc. Vreau să mă ard în foc. Bă, cum? Ce faci cu asta? Bă, ești mai mare decât masa, bă. Bă.
pe care că vreau să mă duc la gagici. Mai am pe care vreau să mă duc la gagici. Nu. Aoleu. Dacă mai aveți ce duceți la gagici cu mine? Da, mă duceam la gagici cu tine. Căști de gaming are Luca, dar sunt foarte mari și groase. What the fuck? Aoleu, nu mai suport.